Barjanski, Moș Ion la stadion. Când am fost în ospecie la feciorul meu Simeon, m-a luat el măi bădie într-o zi la stadion. A venit și spuse: "Da, hai și tu cu noi, te rog, ai să vezi măcar o dată ce înseamnă mingea în joc." Am ieșit cu el din casă și cu groază în jur privesc. Fuge lumea, se îndeasă, mii de oameni se îmbulzesc. Încotro aleargă oare? Îl întreb eu pe Simeon. Nu cumva au dat tătarii? Ba, se duc la stadion. Ne-am pornit și noi încolo. Am ajuns, ne-am așezat. Cred că ți-a plăcea fotbalul, spuse fiul încântat. Ce să-i spun? Toloaca e mare. Mii de oameni în jur s-au strâns. Pe vreo câteva hectare, câmpul neted s-a întins. Cât greu aici ar crește, câți copaci ar sta foșnind. Iată cum se prăpădește bunătatea de pământ. Cum stăteam așa pe gânduri, văd că bat din palme toți. Pe toloacă se avântă niște tineri în chiloți. Fug flăcăii pe toloacă și într-o minge tot izbesc. Ăștia vrea să zică joacă. Ceilalți, 10.000, bolesc. Țipă, strigă fără milă, șuiră ca niște zmei. Haide, băi, sudiuna mâlu, zi mă iute, haide, băi! Dar flăcăii se întartă, bai din minge îndrăjind și deodată drept în poartă, drept în plasă, au nimerit și apoi stânte. Mamă dragă, toți să țipe au pornit de voia câmpia întreagă. Gol, gol, gol! Am înlemnit. Și-ne gol, bre? Nu se poate. Zău, degeaba strigă toți. Nimeni nu-i gol, măi frate, dă să aleargă în chiloți! Dar văzând că lumea strigă de la mare până la mic, ca să mă pun de mămăligă, m-am sărit și eu să strig. Strig și văd că-i slut treabă. Neatinși de boală nu-s. Cu moșneac își pupă baba. Alții zbeară, sară în sus, iar un șef ce-i plin de ifos parcă n-a zâmbit nici când. Șapca smulge ca din tifos și-o izbește de pământ. Ia că așa e mai bădie. Să bolești e tare greu. Dar să vezi minunăție, de atunci bolesc și eu. Am jurat plecând acasă, nu mai vin aici în veci. Însă, boala e lipicioasă. Când te apucă, nu te lasă. Vin de atunci la orice meci. Mulțumesc!